2010. Da, inundațiile sunt ca urmare a faptului că într-o unitate scurtă de timp cantitatea de apă este deosebit de mare. De asemenea, vin pe un mediu local deteriorat, în sensul că au avut loc fenomene de defrișări, nu mai sunt acele piedici naturale care dădeau o anumită sens curgerii apelor, iar întotdeauna inundațiile sunt o rezultantă, adică o combinare a cantității mari de apă și a unei situații defectuoase la nivel general. Vorbeați și de temperaturi și aș vrea să vedem. Temperaturile deocamdată sunt în creștere, vor atinge chiar 28-29 de grade Celsius, adică normale pentru luna iunie. Trebuie să amintim că maxima absolută istorică pentru această lună este de 42 de grade Celsius, a fost registrată la Oravița în 29 iunie 1938, deci este deosebit de redutabilă.